Am un frate mai nebun, stă bine de tot pe pum. E jupân, da, e jupân, că-i țigan, că e român. Bun, rău sau dilău, nu iau tu ca fratele meu. Din același bine rău, bine rău. Frate lângă frate, crapă piatra în șapte. Se dau munții la o parte, marea în două se desparte. Frăția adevărată nu poate fi cumpărată, dar ea dușmanul nu